Filmăm acum. Ce nume am ăsta? Bă, dar postăm acum noi? Eu să pun și ăsta care mă văd și eu, că nu știu cum se numește. Asta. Așa. Ia, că așa mai merge, nu? Bun. Salut și bine am găsit. Ce faceți, băi? Oh, stai că nu chiar așa de mare. Vreți bani? Bine, hai că nu credeți că ăștia sunt adevărați, da? Luați pe aici. Bine, nu-s chiar mulți. Stați că s-a băgat ăsta ca prostul. Ăsta nu cred. Stați. Bine, nu mai. Sau? Ok. Ok, du-te încolo. Mamă, dă-te mai așa, o să-ți pe aia de pe TikTok. Oricum mă găsiți pe... Vă zic la urmă numele de pe TikTok și de pe Instagram dacă nu mai uit. Băi, ceață mă, sau ce mai uit? Eu nu cred că există ceață pe Minecraft. Ok. Sus, mă! Aici. Bă, dar de ce l-o băgat? Doamne, de ce? Doamne, de cine m-a dat? Ok, da. Oricum, da, astea nu sunt ale mele, ale ăla. Vă rog, dăm asta. Nu, du-te! Atât. Și stă aici. Mamă, dar are Fisher 5. Uitați, astea nu le-am văzut la început. Uitați ce m-a făcut fraierul. Bă, astea le-am măcar pentru beacon, mi le-a dat. Adică creativ. Și de ce m-a dat o comandă la un command block? Doamne, bă, da. Cred că el, că l-am întrebat și... Nu! Bă, zic sincer. Putem să-i spargem, asta n-avem voi. Asta putem să-l spargem, putem să spargem tot de aici, numai astea, asta, astea de lângă de aici și ăla de sub el, de sub beacon. Nu putem să-l spargem pentru că după nu mai e electricitatea la beacon. Cred că și cu netherite, nu? Ok, hai să mergem în casă. Sper. Doamne, dar de ce nu facem atâta de multe vizualizări? Să uită. Mamă, câte vizionări vreau să facem. Bă, de ce nu vă uitați la mine? Chiar, de ce? Uite-am și... aha. Ești acolo. Da, uite că putem și una. Putem aici? Ce să-mi iau? Asta pot și ăsta. Dar de ce nu ai potale la ante? Ești bun la cap. Cred că le-am folosit. Cred că l-am folosit. Dar nu e bai că facem noi. Facem noi, bă.
Ok, hai să-mi iau din ăsta de... Să fac mai repede, nu. Un din ăsta. Bă, s-a folosit. Bă, dar nici chiar așa de tare, bă, să-mi fie... Stai să dau și joc mai încet, băi, că... Îmi surgește, da, îmi surgește. Atât. Ce mai întrebe? Ce-am vrut să mai îmi iau? Asta. Să-l dau așa încet. Mamă, cât de enervant e. O, uite așa, mult mai bine. Am picat aici. Stai că POV-ul este foarte prost. POV-ul. Unde-i? Unde-i mă POV-ul? Dăm la 50, că am prea tare, sau? Lăsăm așa la 42, tot. 46, adică. Mamă, nici nu știu să mai vorbesc. Ce fac cu asta? Nu vreau. Vreau POV-ul, nu. Nu asta. Bă, dar unde mi? Da. Bă, nu mai există POV-ul. Dar ce mă cu asta? M-am plictisit de asta să văd. Aici, stați, nu vreau să pun pauză. Uite la aici, ok, la 90. Că pe 90 e normalul, frate. Așa e mult mai bine aproape. Da, wow! Ați văzut ce frumos se vede acolo? Acolo? Mă, parcă acum am și... Când am venit de aici, ia uitați ce fain se vede pe aici. Tot așa, dar ce fain se vede pe noapte tot. Și pe Bedrock, mamă ce bine. Ce să ne punem? Sau ne punem să dormim? Facem ceva? Vreau să deschid. Medicii regimul hipocaloric și atunci, ca să compensați starea în care vă aflați, ok. De ce n-am murit? What? Bă, deci eu țineam pe ăsta, da. What? Eu țin numai... Dau în față și dau de 2 ori pe ăla. Atâta fac eu. What? Bă, ce flagul, mă, să fie atâta, bă? Ok, cred că s-a dus lagul ăla. Bă, dar ce... No. Să mor eu. Nu, deci... No. What? What? Mamă, cât level aici. Bun. Nici level nu pot să le iau. Du-te mei, adică nu vreau să zic, măcar carnea de zombie pot să iau, pentru că am loc în inventar.
Ok, atât am doresc. Nu mai vreau altceva. Și unde a dispărut carnea? Dacă mă uit la Enderman-ul ăla, mă moară măcar. Bă! Creeper-ul ăsta, pușcă măcar aici. Puști? Acum pușcă. What? Ce naibii asta? Nici nu pot să-l omor, frate. Zboară. Zboară, frate. Ok, l-am rupt. Și... Da, mă, și mie. Bă, dar level... Asta te rog. Și ăsta zboară. Bă! Bă, să știi, bă, că eu am fost Ceaușescu, bă. Mă mori, că dacă nu mureai te vedea Hristos. Ok. Pot să zbor acum? Stai să vedem. Deci, băi, bă, puță. Poate acum văd că pot să dau cu ceva în el și... De naibii, bă, trec prin căcat. Ok, îmi dau kill sau... Uite și pe căcatul ăla mic. Kill around... Și nu mor. Așa. What? Ce? Ce? Ah. Ce server, frate, ce server. Na, nici nu mă mai trezesc. Parcă e cineva băgat cu mine pe server. Și jur că nu-i nimeni. Opresc aici, pa.